chiar pot să-ți arăt câteva trucuri. Păi chiar vreau. Da? Ok, hai să ne uităm. Pentru că folosești Windows 10 pe un device modern, care are touchscreen, care suportă stylus, te poți bucura de toată experiența din Windows 10 și din Office 365. Spre exemplu, ca să-ți arăt ceva foarte rapid, poți să lucrezi la un document sau la o schiță sau la orice ai tu de lucru în Word. Da. Partea asta de touchscreen nu înseamnă doar că poți să apeși pe un buton și preia o comandă, ci pur și simplu el înțelege ceea ce tu faci. Adică avem butonul de draw, de desen, și avem acest ink editor. În momentul acesta, stilusul laptopului tău se transformă într-o baghetă magică, ca să-i spun așa. În momentul în care am activat ink editor, putem selecta text. Textul putem foarte ușor face mai mare, putem să-l bolduim, să-l colorăm. Adică putem să le edităm. Înțelege că programul acesta înțelege că dacă am selectat un text, de exemplu, vreau să fac ceva cu el, pot să-l și mut în altă parte? Poți să-l și muți sau poți chiar și, de exemplu, ai un paragraf care nu-ți place sau ai o secțiune dintr-o prezentare care nu-ți place, pur și simplu tragi o linie peste și aceasta se va șterge. Și poți chiar să ștergi o linie întreagă, un paragraf întreg. Nu știu ce are. Gata. Ok. Se șterge. Da. Deci și poți chiar să ștergi un paragraf întreg. Ok? Și după care, evident, din tasking poți să te duci mai jos sau mai sus folosind acest ink editor. Totul doar cu stilusul în mână. Și dacă n-aș avea stilus? Cu degetul. Am înțeles. Da? Direct cu degetul. Da? Asta te ajută foarte mult când ești în mașină sau când ești undeva în tren sau în tramvai sau oriunde. În mașină, dar nu la volan. Evident nu la volan. Evident nu la volan, sub nicio formă. Sub nicio formă la volan. Un alt lucru interesant pe care pot să ți-l arăt legat de Office 365 este momentul în care ai de făcut o prezentare despre un subiect anume. Să presupunem că, nu știu, ai copiii la școală și au de făcut la geografie, despre un oraș anume. Așa. Spune-mi orașul tău preferat. Amsterdam. Aici ne completăm. Și pentru mine Amsterdamul e un oraș extrem de interesant. E în top. Da, e în topul preferințelor. Există în PowerPoint o funcționalitate numită Quick Starter. De multe ori, sunt sigur că știți, ți s-a întâmplat, să vrei să faci o prezentare și să ai în PowerPoint pe care trebuie să o arăți în fața unor profesori, când erai în școală sau în fața unor colegi de muncă. Mai fac asta și în fața clienților. În fața clienților și nu știi cum să o apuci, pentru că ai o pagină albă, goală, și mai ales dacă nu ai ceva imaginație, e foarte greu să începi. Asta face Quick Starter. Îți dă un imbold. Da? Am pornit Quick Starter, direct din Office 365, am scris Amsterdam, să presupune că avem de făcut o prezentare despre Amsterdam. Da. Am căutat Amsterdam, ne-a găsit orașul Amsterdam, ne găsește subiectele principale referitoare la acest topic, Amsterdam. Deci și ghide. Da, și-a dat seama că vorbim despre un oraș și putem vorbi despre cultură, etimologie, istorie, geografie. Să dăm housing. Housing. Ce nu ne interesează de aici? Să zicem că nu ne interesează... Guvern? Nu ne interesează? Nu. Ok. Government, uite ok. aici. Scoate-l. Da. L-am scos. Ok. Și economie nu ne mai interesează. Da. Bun. Am lăsat topicurile care sunt de interes. Dăm next. Ce face PowerPoint? În clipa asta el caută un design într-o bază de date. Da? Și ne putem alege una din variantele care ne plac cel mai mult. Alege tu, oricare ți se pare... Mai interesantă? Da. Uite, asta mă intrige. Asta. Ok. Am ales-o și am dat Create. Ce va face PowerPoint în clipa asta? Pur și simplu îți va crea o prezentare de la început cu tot ce ți-ai ales. Automat. Oh! Și eu ce fac? Doar o editez? Doar o editez și o completez cu ceea ce te interesează. Hai să-ți arăt un pic. Avem primele două slide-uri care sunt ascunse și zice cum să începi. Îți dă câteva informații principale despre Amsterdam. Ce populație are, ce suprafață. Da, date statistice și legate de teritoriu. Tot. Toate informațiile astea sunt publice, sunt oficiale, nu mai trebuie să stai să le cauți prin surse, prin biblioteci, totul știe să caute automat. Îți mai dă încă un slide în care zice, ok, dacă tu vorbești despre Amsterdam, ar fi interesant să vorbești și despre următoarele topicuri. Da? Cum ar fi Olanda, Red Light District, Regatul țărilor de jos, tot. Coffee shop-uri.
Hai să vedem cum arată Ok. prezentarea. Chiar După care, la al treilea slide începe prezentarea. Și avem slide-ul de început, direct, cu poză din Amsterdam, în care doar îți pui titlul. da. Apropo, ai și sursa fotografiei, ca să fie tot ok. Cât de frumos. Da. După care ai cuprinsul, pe care evident îl poți edita cum îți dorești. Da, îți ușurează foarte mult Da. munca. Partea de istorie, spune o poză istorică din Amsterdam, după care tu doar spui informații despre care vrei să, Pe care să vreau să mă vorbești. axez, da. Da? Și la fiecare slide în parte încearcă să-ți găsească imagini relevante despre acest Foarte subiect. interesant. Adică nu mai pierzi timpul. Exact. Și îți dă un început, măcar ai un punct de plecare și ți-e mult mai ușor să construiești pe un schelet, îți faci un schelete. Ok, mai spune-mi o dată, deci, cum deschid? File, Da. nou, și în loc să dăm blank presentation, avem acest quick starter, disponibil Quick exclusiv, starter. exclusiv în Office 365. Hai că mai da gata. Habar n-aveam că există treaba asta. Deci dacă am de făcut o prezentare, ziceai că mai am o variantă? Mai ai o variantă, să presupunem că ai o serie de imagini și nu știi cum să le pui în valoare. Bine, poate tu știi că poate ai viziune în spate, dar o persoană normală care nu face design de zi Să cu știi zi, că și mie mi-e greu din cauza lipsei de timp. Știi, Din când lipsa vrei de timp. să-ți iasă ceva frumos, trebuie să dedici timp. atunci avem acest designer din PowerPoint. Avem de făcut o prezentare, știm ce vrem să prezentăm, știm textele, doar că Ok, vrem să le punem în valoare. Și cum fac? Selectez poze. Inserăm pozele. Inserăm, să zicem, 3 fotografii. Avem 3 fotografii, chiar mi-a permis să aleg 3 fotografii de pe blogul tău. Ok. Le inserez pe toate în PowerPoint. Ce va face PowerPoint? Instant va porni acest design ideas sau designer, cum îi spunem noi, și îți va da mai multe variante de a face în așa fel încât acele fotografii să fie puse în valoare, să fie aliniate, să fie la dungă, Și o chestie care se activează automat. automat. Ce ciudat. Deci noi... Și acum ne putem alege diferite formate, astfel încât să avem doar imagini sau să avem și imagini și text. Ia uite ce bine arată, incredibil. Și toate acestea sunt imagini separate, care nu aveau nicio legătură una cu alta. El ți le aranjează într-un mod automat, dar și corect. Totul este Da, nu mai stai tu să le bibilești. exact. Ce ciudat este că noi, în mod normal, cam ignorăm toate sugestiile de genul acesta. Adică nu m-aș fi gândit că poți să accesezi un layout care să fie deja predefinit Da. și să arate și atât de bine. Îți faci automat layout-ul în funcție de imaginile pe care tu le inserezi. M-ai salvat. Am o prezentare în curând. Perfect. Ah, Încă un ultim aspect și încheiem. Și coloristica prezentării va folosi culori care sunt predominante în imaginile tale. tu vorbești serios? Da. Deci se poate și lucrul ăsta. Și e atât de simplu și noi habar n-avem. E atât de simplu, atât timp cât îl folosim, e simplu. Deci Office 365 are surprize nebănuite. Are foarte, foarte multe surprize. Da. Mulțumim mult, Robert. Cu drag.